Statele Unite au descoperit ultimul Titanoboa și au ținut asta secret. Mark Dano era un fost agent FBI din Miami, Florida. Pe data de 5 mai 1996 a primit o ultimă misiune de la președintele Donald Trump. Misiunea consta în explorarea junglei amazoniene, unde se zvonea că ar exista șerpii cu o lungime de 15 metri. Mark și-a făcut bagajul și după 5 ore de condus a ajuns în jungla amazoniană. Locuitorii de acolo l-au îndrumat spre zona în care se aflau cei mai mari șerpi din lume, spunându-i că e aproape imposibil să se mai întoarcă viu. Mark și-a luat inima în dinți și după alte 3 ore de mers pe jos a ajuns în locul acela. Ce a descoperit va șoca întreaga lume. Mark începea să se întrebe dacă a ajuns în locul corect, deoarece nu a văzut niciun șarpe, dar în timp ce explora locul, a zărit un șarpe gigantic, uitându-se adânc în sufletul lui Mark. Mark, speriat, a fugit de acolo și nu s-a mai oprit până la mașină. Odată ajuns acasă, Mark a încărcat filmarea de pe GoPro-ul său online. Dacă vrei să vezi filmarea, apasă pe plus.